Probabil vă întrebați, băi și fete, cum mi-a venit mie ideea să investighez cele mai creepy conturi de Roblox? Și sincer să fiu cu voi, nu a fost ideea mea. De fapt, dacă stau să mă gândesc, nu a fost ideea nimănui. Totul a început acum 2 serii. E ora aproape 1:15 dimineața. De ce, Doamne iartă-mă, tocmai am auzit pe cineva care râde? Cine, Doamne iartă-mă, merge pe stradă la ora asta și râde încât să-l aud eu? Adică, bă, sunt pereți în casa asta, ce, Doamne iartă-mă. Bă, ăsta e Magdalena? Magdalena, iubire! Nu mai e Lorena! Unde e Lorena? Magdalena? Bă, băi, și uite, unde a dispărut Lorena? Bă, hopa. Nu, stai. Magdalena, alarmă falsă. Lorena e cu Isabela și cu Răzvan? Bă, ce fac ăștia aici, mă? Bă, ce, Doamne iartă-mă? Bă, ce faceți aici? Căsuța roz, eu cred că e real. Băi, ala, ce faceți aici? Băi, ce, Doamne iartă-mă, faceți aici? Eu cred că e real, ce să fie fake? Ce? Ce faceți, mă, la ora asta? La ce vă uitați? Ce căsuță roz? Băi, Lorena, Magdalena, vină te să iei pe Lorena, să o pui la somn. De ce ești treaz la ora asta? De ce sunteți voi treji la ora asta? La ce vă uitați? Răzvane? La ce vă uitați? Bă, aveți grijă la ce arătați lui Lorena, să nu se sperie. Ne uitam la un episod, la ce episod? Ce, Doamne, iartă-mă. Băi, eu, cu cele mai creepy conturi de Roblox, bă, băiate, păi și te arăți asta lui sora ta, care nici măcar nu are un an. Ce, Doamne, iartă-mă! Băi, vai de capul tău! Și tu... tu asta ziceai, nu? Că tu crezi că sunt reale chestiile astea, nu? Sora ta ți-a explicat că sunt fake și tu ziceai că sunt reale. Se vede că te duce capul mult rău de tot. Sunt reale, da, 100% conturile creepy de Roblox sunt reale. Da, băi și fete, ați văzut foarte bine. Șoarecii s-au uitat pe YouTube la acest videoclip în care apar cele mai creepy conturi de Roblox. Bă, și fie vorba între noi, eu nu prea cred în prostiile astea și totodată, bă, băi și fete, ce poate să fie atât de creepy în ceea ce privește un cont de Roblox? Și ce zic? Adică, dacă era vorba de un joc, da, zicem că e un joc de Roblox unde sunt jumpscare-uri, da, și te sperii, lucruri care e 100% creepy. Însă, bă, la un cont, ce poate să fie atât de creepy? Haideți să vedem. Prima dată, fraților, este vorba de contul... și după ce o să mă uit la videoclipul ăsta, o să intru împreună cu familia Iancu pe aceste conturi, pentru că aceste conturi au jocurile lor speciale, habar n-am, însă mie mi se pare ceva foarte ciudat și nu cred că este nimic creepy. Deci, prima dată, avem contul Immortality. Scrie, dar vedeți că scrie mai ciudat, cu cifre și cu litere. Hai să vedem. We were just having fun. Ok, deci asta este povestea lui Immortality. Este vorba despre o persoană care se juca cu prietenul ei pe Roblox și se juca ceva cu bătaie. Ok, și după ce se juca au primit o eroare. The next day I opened Roblox and I noticed that I received a message. Și că și a doua zi a deschis Roblox și a văzut că a primit un mesaj. So I expected it to be from my friend. Și că și m-am așteptat să fie de la prietenul meu mesajul ăsta. When I went to check the message, I saw that the message was from my friend, but got another one from someone else. Și că a văzut că un mesaj este de adevăr de la prietenul acestei persoane, dar mai avea încă un mesaj de la Immortality. Și asta, frate, ce este poza actuală. Oh my god! Bro, voi vedeți cum arată mesajul ăsta? E scris cu... Ok, asta, bro, băi, mulți zice, bă, Marius, asta e creepy. Bro, sunt niște simboluri. Pur și simplu, e un text cu simboluri. Ce e atât de creepy la un text cu simboluri? Immortality. There is no escape now, let's be friends and you will be. Și că nu mai este nicio scăpare, hai să fim prieteni și tu o să fii. I joined my friend and realized that the error is gone, so I told him about everything and he Ok, și a zis lui prietenul ei, i-a spus, chestia astea. Was his name Immortality. Și că și după ce i-a explicat despre ce s-a întâmplat, prietenul a zis cumva numele lui era fix ăsta, Immortality. I asked him how did he know him, so he Și că și cum l-ai știut? that message too, but the subject said that he was next. Ok, bun, și că prietenul ăsta și el a primit, fraților, și el a primit același mesaj, însă mesajul lui spunea că el este următoarea victimă. Bă, deci până acum, fraților, nimic creepy. Deci faptul că există niște mesaje în care cineva zice o să te răpesc, o să te omor, nu e creepy, bro. Oricine poate să lase mesajele alea, nothing creepy. But when he sent the message, he instantly received the message and he told me that it said This is just the beginning. Și că și-a mai primit un mesaj și a zis asta este doar începutul. Buhu. Din nou, bă, băi și fete. Nimica creepy. Chestia asta nu e creepy. Oricine poate să facă chestia asta. Voi puteți să faceți chestia asta. Eu pot să o fac.
So me and my friend Ok, deci ăsta e contul. Bă, fraților, repet, nu vreau să fiu hater, bă, arată ciudat, dar nu e mare chestie. thought of investigating Immortality's account, and we saw that his friends look similar to him. Ok, bun. Poate chestia asta e destul de ciudată. Deci prietenii lui, fraților, uitați-vă cum îi cheamă pe prietenii lui. Sacrifice for me, Immortality Minion, Don't kill me, and less suffering. Ok, deci toți prietenii lui arată cam ca și el și ceva foarte, foarte ciudat. Another sacrifice, forgive us, iartă-ne. Sacrificiu pentru rege, uitați-vă jos în dreapta, sacrifice for the king. Bun, poate chestia asta este puțin creepy, da? Hai că pot să dau cezarul și al cezarului. Also, his bio was messed up, so I thought of joining his place and saw that. Ok, și are place-ul lui pe Roblox. But the sky was turning day to night super fast, so I left. Ok, bun, și că dacă intri acolo, se întâmplă chestii foarte, foarte ciudate, adică se schimbă cerul foarte rapid. I told my friend to join his place, but when he did, he saw Immortality appear right in front of him. Oh my god, bun, și a zis lui ăsta, ci că bă, intră pe place-ul lui, intră pe locul lui pe Roblox și când s-a conectat l-a văzut pe Immortality. Iară, frățișorii, și ce? Adică, băi, e locul lui, până la urmă, adică mare chestie. Staring at him with this creepy smile. Can't you see how much a smile can hide? Immortality continued staring at him, so my friend said to leave us alone. Immortality only said, and my friend left right. Ok, băi, și uite, în continuare. Nimica foarte creepy, bro. E un băiat cu un cont care râde mare chestie noi. So you could tell by now that my friend is the victim most likely. After some time, I investigated some of his friends, and I noticed that Ok, s-a dus la his prietenii. friends list are more like finished victims lists, so I knew that. Save yourself or you will be like me. Ok, deci de fapt prietenii lui Immortality astea erau victimele lui. Uitați-vă, gen că zice, ci că salvează-te sau o să ajungi ca și My mine. friend will end up in his friends list, but I could not let that happen. One day later, me and my friend decided to block him to get rid of him, but he Și că, uses his finished victims account to haunt us more and more. ok, deci și că a doua zi persoana asta și prietenul ei au dat bloc la contul Immortality, însă după au primit cereri de la aceste conturi. This time we thought of making messages friends only. He kept spamming our group Ok, și și-a schimbat asta cu să primească mesaje numai de la prieteni. wall with creepy messages in our places too. After that, he now targets our friends so he can continue haunting us. 1% of players got messaged by Immortality. Și că 1% din toți jucătorii de Roblox primesc un mesaj de la asta. Așa și, bro, îți dau niște mesaje. You could be next. Ar putea fi următorul. So it is now 2017 Ok. and we are happy about that. Families celebrating, having parties, and of course having fun. So my friend in Roblox asked me if I wanted to play with him, and I simply answered, sure, and joined his game. Played Build a Hideout and Sword Fight. Bun, fraților, deci acum se face 2017, deci am trecut de la partea cu, cum îi spune, cu Immortality ăla și e petrecerea, da, o să termina petrecerea de anul nou și ăștia se joacă Build a Hideout and Sword Some Fight. RP games. After that, I told my friend, hey, remember Și că și l-a întrebat, îți aduce aminte de Immortality? Immortality? And he answered, El zice, da. yeah. And we thought of checking his profile since it's been long, and we noticed that he has a new place now. Și că ok, și că Immortality ăsta și-a schimbat profilul. Interesting. So we hop in and check the place, and it's a black box, and we see Immortality's back. And when we approach him, we Ok, deci că și acum locul lui este o cutie neagră și acolo Immortality. back to our spawn point. But after being teleported many times, Immortality looks at us instead for once and goes back to before. So my friend went AFK, and I walked forward to Immortality and got teleported back. But my friend is gone. Ok, deci și că acolo, bă, băi și fete, poți să intri, îl vezi pe Immortality și cum ce să te apropii de el, te teleportezi înapoi. So I kept walking. Mare and then chestie. I saw my friend again, which got me thinking, are we just in an infinite loop? So I tried to do my favorite glitch, which is to glitch the camera outside using Ok, mouse deci că a făcut un glitch. Guess what? I did find something outside, a head with a dialogue. So I A tried găsit ceva afară, un cap cu un dialog, it out ia. by jumping S-a and walking buguit? at the same time until suddenly I flipped one of the boxes and got out. And my friend, of course, got back and got out with me. So we interact with the head, and the dialogue says the following: Eternal. Player. You will see who the real monster is. Ok, deci s-au buguit de acolo și după... Bă, frăților, bă, e o chestie creepy, bă, dar nu e chiar adică mare chestie. So we also noticed something so Ia, uitați-vă, și acum vine Immortality, bă, e ca un joc, bro, na, deci nu, chestia asta nu e deloc creepy, merge mai departe. După, ok, frate, bun, deci prima m-a dezamăgit, deci ați văzut că Răzvan, Izabela și Lorena, da, dragă de ea cât putea să înțeleagă, deci erau foarte panicați.
Bă, fraților, dar nu e mare chestie creepy. Hai să vedem asta. Deci la Immortality ăsta nu o să intru că nu mă interesează. Însă, contul acesta, 4NN1, da? Am auzit că e foarte, foarte cunoscut în ceea ce privește conturile creepy de Roblox. Hai să vedem despre ce e vorba. 4NN1. I logged on to Roblox Și că m-am logat pe Roblox. sometime in December to play some games, Și că în decembrie și voiam să mă joc ceva. build some models, and chat with my friends. Seeing that one of my good friends was online, I opened my chat and invited her to a party. Și că și mi-am invitat o prietenă. She then told me that she had to leave to do some shopping. Și că a zis că nu poate să vină că se duce la cumpărători. Per the usual, she was always busy. Shortly after that, I got a notification from a user called Și că și ceva timp mai târziu a primit o notificare de la acest cont de Roblox, 4NN1. 4NN1. Hi, I saw Și că hai, your salut! place and I think you are very good at building. I think we should be friends. We can hang out in my place and we'll become famous one day if you help me. Ok, și această fată, 4NN1, i-a dat un mesaj foarte drăguț, bă, și fetei a zis salut, da, cum o cheamă, ți-am văzut locul pe Roblox și că ești foarte, foarte bună la construit. Cred că ar trebui să fim prieteni și putem să stăm în locul meu și o să devină într-o zi popular locul meu și o să fie foarte tare. Asta este screenshot-ul actual, adică screenshot-ul real. One day if you help me. Honestly, I would have ignored it under normal circumstances. Și că aș fi ignorat-o, dar probabil a ignorat-o că n-avea cu cine să se joace. This girl's probably 10 years old at most, trying to become popular and have a lot of Ok, chiar că este o fetiță de 10 ani și nu voia să o bage în seamă. friends. However, I had been invited to this party despite never seeing this user before. I've set my chat privileges to friends only, and she's not on my friends list. I double-checked all these multiple times. No, my followers weren't allowed to chat with me. Ok, e ceva foarte ciudat. Ok, bun. Poate, bă, băi, vede, ok, aici pot să zic, poate chestia asta este ciudată. Deci ea avea la setări să poată să-i dea doar prietenii mesaj și ea i-a dat mesaj. Fata aia care nu era în lista ei de prieteni. Lucrul ăsta poate e puțin ciudat, dar poate să fie un bug, știi ce zic? E ceva ciudat, dar poate să fie un bug. No, users I follow weren't allowed to chat with me. Even if they could, she wasn't following me. I wasn't following her. Of course, it could easily be a glitch. After all, I do remember sending random party requests to users I didn't know just for kicks. I chatted back at her. Thanks for the compliments, but who is this? Și că mulțumesc pentru complimente, dar cine este? Are you one of Delora's little Și că friends? ești una din prietenii lui Delora? A few seconds passed and she replied, I do not know a Delora, sorry. But please Și că nu o cunosc pe Delora, dar te rog, intră pe place-ul meu. place. so it wasn't some playmate of my sister's. I decided to leave it at that and go play some different games. Ok, bun. Deci credea că are legătură, Delora e sora sau credea că are legătură cu sora, s-a n-a băgat-o în seamă, s-a dus să joace alte Only a few jocuri. minutes later, Annie messaged me again. Și că câteva minute mai târziu, Annie, deci așa o cheamă, I said come to my și că am zis să vii pe place-ul meu. Hopa, se pare că Annie, bă, băi și fete, nu o lasă să... Doesn't let it slide. Place. I ignored it. Continued A to ignorat-o. play games. I Se didn't pare că Annie voia pe understand bune why I was să frustrated, needy for se joace. attention. She continued to message me. I stopped Tot îmi dădea reading mesaje. them pretty quickly, but she kept messaging me. Tot îi dădea mesaje, bă, The băi și fete. notification beeps grew irritating, so I muted my browser. Ok, și și-a pus pe mut pentru că, bă, tot îi dădea mesaje. Deci nu-i dai bloc, sora mea. Eventually, I left my game. Annie had stopped messaging me, and so I closed my chat window. Mistake. She picked up her pace right away, and despite closing the chat box, it kept popping up again. And Ok, și I decided that I'd join her game, even if only to make ok, și asta s-a enervat pentru că Annie aia tot îi dădea mesaje și ea se gândea că, băi, nu-i nimic suspect, poate doar un copil enervant și ei că o să intru la ea pe place acolo, pe joc, pe Roblox, ca să văd despre ce e vorba. shut up. That may have also been a mistake. I joined the game, which was simply titled Annie's Place. The description was the default as well. Annie's Place. The place itself was the generic starter place. Ok, este o casă roz, Everything colored a bright shade of pink with o pisică. free models of flowers, cats, and dogs. Bun, momentan, fraților, nimic prea ciudat. Annie was already in Și Annie era acolo. the game, waiting for my arrival. Upon seeing me, she typed several messages, overly excited that I was in her Și că și când am intrat, ea era foarte fericită. OMG. Și că, oh mă, că bine ai venit. Bă, fraților, na, Annie, sorioara era destul de fericită, știi zic. Welcome. That was pretty much all there was. She told me a bit about how much she liked cookies, Și că îi plac foarte mult fursecurile, biscuiții. how much she liked cats. After about Și 10 minutes, pisicile. she informed me that her mother has told her it was time for bed. Și că și după câteva minute a zis, mama mi-a zis că trebuie să mă duc la culcare. She then said Bye her bye. goodbyes and left the game.
I followed suit. Only being the evening for me, I opened up Roblox Studio and worked on various models before eventually turning in early. Annie didn't message me for the rest of the week, allowing me some precious time to forget about her. Ok, bun. Și după fraților a ieșit Annie, asta mai jucat pe Roblox și până la finalul săptămânii Annie nu i-a mai dat niciun mesaj. Credea că totul, da, a fost o întâmplare așa pur și simplu. In fact, when she messaged me again, it took me a little while to realize it was her. Annie asked me to come play with her Și că Annie mi-a cerut să vin să mă joc cu ea. again. I gladly obliged, knowing that I'd avoid major annoyances. However, her message bothered me. She had been replacing her usual smileys with frownies. And even Ok, bun, și acum, ok, și-a schimbat asta la Roblox, asta e destul de creepy, nu mai avea un zâmbet, avea o de-aia, her avatar's face didn't look o too față However, tristă. other than those two rather jarring things, she kept her upbeat attitude. It wasn't any of my business. Și că avea o atitudine destul de happy. So I didn't ask. Probably upset over some rude kid at school or something. Annie simply chatted at me while I was in her place. I was multitasking, playing phone games and not really paying attention to Și Annie. că nu prea o băga în seamă pentru că se juca și pe telefon. However, I put my phone down once she started asking some rather disturbing questions. Și că și-a început să mă întrebe niște chestii foarte, foarte ciudate. Do you ever want to touch rusty nails? Și că ai vrea să atingi Rusty Nails? Ce înseamnă asta, fraților? Rusty Nails e un loc? Sau Rusty Nails înseamnă, ce înseamnă în engleză? Unghii, cum îi spune, ruginite, what? Have you ever eaten a raw dog? Și că ai mâncat vreodată un câine crud? Bro, what? Ok, chestia asta e destul de ciudată. Where do you live? Unde locuiești? I patiently Bun, și asta i-a zis, te rog, eu nu mă mai întreba chestii de-astea că mă simt foarte inconfortabil. told her to stop asking these questions as they made me uncomfortable. She didn't. She just kept asking Și că ea tot mă întreba Told de-astea. me that I couldn't leave until I answered them. At this point, I have had enough and left Și că și-a zis că nu poți să ieși până când nu o să-mi răspunzi. Și asta i-a zis, băi, m-ai enervat, hai că ies. the game. I blocked Addie and didn't hear. A ieșit și i-a dat bloc. That's what was supposed to happen. Only 2 days later, she sent me several angry and upset messages with the disturbing questions from before mixed in. Ok. She wanted me to come back to her game because Ok, frate, deci i-a dat bloc și asta a început iară să-i dea mesaj. Ok, chestia asta e foarte ciudată. Și cu contul ăsta, fraților. Și cu contul ăsta lui Ani. O să intrăm pe contul ei, fraților, după ce se termină videoclipul. I had cheated by not I-a dat mesaje după ce i-a dat bloc. Cum a făcut asta? tried everything from guilt tripping to insulting me and even to serious claims of how she only had so many days left to live. Ok, bun, și a încercat toate tacticile. Au zis că, băi, nenorocită, vină să te joci cu mine. Ești o fraieră după. După aia a zis că mai am câteva zile de trei, vină și joacă-te cu mine. I continued to ignore it. Ea a ignorat-o. Opening my browser and playing a different game. I joined a game of Death Run to pass the time, but was instead redirected to Annie's place. Oh my god, a intrat pe un de-ăsta, pe un alt joc, dar a fost conectată pe place-ul lui Annie asta. Fraților, ok, vedeți, contul ăsta chiar e creepy, adică e ciudat ce se întâmplă cu Instead of el. the lovely island lobby of Death Run, I was in the all too familiar ugly pink cabin. Annie wasn't happy to see me, Și că Annie nu era atât de fericită să mă vadă. despite getting her way. She asked me why I hated Și că de ce o urăsc? why I kept leaving, De ce sunt atât de rea? why I was so mean. I politely told her to calm I-am zis să se calmeze. but continued to stay somber and upset. After that, I really hoped that I'd never have to see her again. But of course, I was dragged into playing with this maniac of a girl again. Her avatar's appearance had changed again. There was a streak of red across her face. Oh my god! Ok, față și și-o schimbat avatarul, vedeți, avea o pată de sânge pe față. The dogs in her yard had disappeared. Și că și nu mai avea câini This time, în Annie ăsta. didn't yell at me or ask any disturbing questions. She chatted with me about the things she liked again, but without her usual pep. After a while, Annie rather suddenly said this: "It's hot in here." She left the game immediately after. Ok, bun. Deci și că Annie vorbea chestii normale și la un moment dat a zis e cald aici și a ieșit de pe lume. Her pink house set ablaze. Oh my god, și-a luat foc casa! The sky grew dark. My morbid curiosity led me into the burning house. Inside was a dark, burning figure. Oh my god, bă, băi, și vede și că deci după ce Annie a ieșit de pe lume, a început să ia foc casa ei roz și a văzut această figură în incendiu. With a grotesque smile. I left the game and logged off of Roblox. Am ieșit de pe joc I felt sick to my stomach. și că m-am simțit foarte ciudat. This was a prank by some exploiter. Și că dacă chestia asta a fost un prank, n-a fost deloc amuzant. It was a downright
Oh my god, bun, și asta e fata care a făcut asta. Bun, bă, și uite, bun, ok, deci fiți atenți. Prima e o prostie. Deci prima nu prea mi se pare atât de interesantă, Immortality Maca. Bă, da, asta cu Annie, trebuie neapărat să intrăm pe contul ei. Bun, fraților, se pare că pe bune contul ăsta chiar există. 4NN1. Are 512.000 followeri. View full profile. Oh my god, fraților, are doar o persoană la follow. Cine e persoana asta? Unemployed Elf, ok. Deci este o persoană, habar n-am cine e. Nu știu dacă și persoana asta are un cont ciudat de Roblox. În About are Thanks for Playing. Și uitați-vă, bă, băi și fete, deci a fost contul făcut în 2016. Mamă, și are plays, visits 13.620.152. Deci, fraților, dacă contul ăsta de Roblox într-adevăr ar fi ciudat cum a spus acolo, practic, dacă am intra aici, ar trebui să ia foc casa. Bă, dar ia vedeți, iese fum aici de pe casă. O fi că așa e situația. Ia stai să intrăm. Stai că o să intrăm și o să intre și familia Iancu, bă, băi și fete. Ia să vedem. Ok, am invitat și familia Iancu. Hai să vedem, bă, băi și fete. E asta că mă bagă mai greu. Oh, shit. Deci uitați-vă, e fix ca în videoclipul ăla, bro. Bă, da, am audio? Ia stai. Că nu cred că am audio, bro. Ba da, am. Ok, dar nu e nimica, probabil e ce să auzi. Deci de-aia nu se aude nimica. Ia uite și pe Magdalena. Oh my god, bro. Ia uite și căței și astea. Bă, uite și pe ea! Bă, ea e? Bă, fraților, e ea? Ești de bun? Sau e fake? Bă, e ea? Ești de bun? Sau nu? Oh my god, fraților, e chiar ea! Sau nu e ea? Bă, fraților, bă, e... Uite, a intrat toată familia Iancu, bro. Oh my god, man! Bă, e ea? Bă, nu are ăla, deci ok că e ea. Sau uite, na, persoana astea cred că ea e. Suntem vreo 20 și ceva aici din câte puteți observa, bă, și vede. Mamă, ce ciudat e. LOL, it's fake. Uite, asta zice că e fake. Ia stai, nu pot să văd cine... A, ba da, pot să văd. A, uite, e fake, uite. Little 2016, deci ok, e fake. E fake, bă, băi și fete. Ok. Do you like eating rusty nails? Bă, băi și fete, zice fix ce-a spus în videoclipul ăla. Oh my god. Bro, zice fix la cine am uitat adineauri, bro, lol. Dar e fake, nu contează. What the fuck? Girl, ce e aici, bro? Se și simte, bă, băi și fete, așa un... nu știu, o atmosferă ciudată. O atmosferă ciudată rău de tot. Ia uite, Marcus Rigo. Aici intră tot felul de player noi, bă, băi și fete, vedeți? Aici se spawnează, cred că ăsta este locul... Ce-i asta? Locul de spawn. Marius Iancu, 44. Băi, frăților. Ăsta e un abonat, băi, asta este. Asta e să scriu pe chat ceva. Stai. Cine e ăsta, bă, frăților? Cine e ăsta, bă, băi și fete? What, a ieșit? Ok, băi și fete, interacțiunea asta a fost destul de ciudată. Ok, na, vă dați seama, putea să fiu un abonat. Însă... na, ciudat, rău de tot ce pot spune. Nu mă așteptam la asta. Na, fraților, scrieți la comentarii dacă mai vreți să investigăm și alte conturi creepy de Roblox. Că, na, interacțiunea asta mi s-a părut destul de ciudată, dacă stai să mă întreb pe mine.